În toamna lui 1595, pe mlaștinile Neajlovului, Mihai Viteazul a ales terenul care putea opri imperiul. Sinan Pașa venise cu o armată uriașă, hotărâtă să zdrobească rezistența țării românești într-o singură lovitură. Mihai avea mai puțini oameni, dar cunoștea fiecare cot al apei și fiecare trecere îngustă. Aici lupta nu s-a dus ca pe câmp deschis, ci printre poduri, noroi și fum. Atacul lui Mihai a lovit fulgerător, iar otomanii au fost împinși în dezordine spre apă. Croniciile spun că momentul decisiv a schimbat ritmul întregii campanii și a ridicat moralul creștinilor. Totuși, victoria nu a fost deplină, fiindcă Mihai s-a retras ordonat, păstrând armata pentru următoarele lupte. Călugăreni a rămas însă dovada că un voievod mic putea frâna măcar pentru o zi o putere uriașă.